D'abord, bonjour à tous et à toutes. Mai întâi, bună ziua tuturor! Je suis vraiment ravie d'être encore une fois en Roumanie Sunt într-adevăr încântată să revin în România et de vous rencontrer, pour certains, déjà plusieurs fois. și să vă întâlnesc pe unii dintre voi pentru a patra oară chiar. Quand j'étais jeune, je voulais être professeur d'anglais, donc l'homéopathie n'avait pas traversé ma vie comme ça. Când eram tânăr, vreau să mă fac profesoară de engleză, așa că homeopatia n-a apărut de la început în viața mea. Et puis finalement, je suis devenue pharmacien comme papa, comme maman. Dar până la urmă am devenit farmacist, ca mama, ca tata. Et je dis souvent que je n'aurais pas pu exercer mon métier de pharmacien derrière le comptoir Și întotdeauna spun că nu mi-aș fi putut exercita meseria de farmacist în spatele unei teșghele de farmacie si je n'avais pas eu la chance de connaître l'homéopathie. dacă n-aș fi avut șansa de a cunoaște homeopatia. Donc 40 ans d'exercice officinal, 40 de ani de practică în farmacie et puis maintenant, effectivement, j'ai de quoi écrire un guide sur les voyages. și acum, într-adevăr, aș putea să scriu și un ghid de călătorie. Mais je pense que ce n'est pas ça que vous allez me demander. Dar cred că nu cu privire la asta o să-mi puneți întrebări. Je suis à votre disposition pour les questions, mais pour vous dire pourquoi on a fait ce livre d'abord, Sunt la dispoziția dumneavoastră să vă răspund la întrebări, dar și pentru a vă spune pentru ce am scris această carte. c'est que pratiquement chaque année ou à peu près, on écrit un livre avec un ami pharmacien Pentru că, de fapt, în fiecare an sau aproape în fiecare an scriu câte o carte împreună cu un prieten farmacist pour apporter aux professionnels de santé des réponses claires et rapides ca să le ofer profesioniștilor din sănătate răspunsuri clare și rapide à des situations pratiques de tous les jours. la situații practice de fiecare zi. Donc nous avons fait déjà plusieurs livres, il y en a déjà 5, c'est le 6e, en fait le 7e. Am scris mai multe cărți. Aceasta este, de fapt, a 7-a carte. Et celui-là, effectivement, accompagne, un peu comme tous, la vie de chacun du premier jour au dernier jour de la vie. C'est spécifique à l'homéopathie, ça. Și această carte este făcută să însoțească, într-un fel, viața fiecăruia dintre dumneavoastră din prima și până în ultima zi a vieții. Asta este, într-un fel, specific homeopatiei. La naissance est un traumatisme. Până la urmă, nașterea este un traumatism. Et des traumatismes, on va en avoir tout au long de notre vie. Și de traumatisme avem parte, de fapt, Et on va pouvoir, et on va pouvoir aider chaque personne à mieux surmonter ces traumatismes. Așa că noi ne propunem să ajutăm fiecare persoană să treacă mai bine de aceste traumatisme. Je pense que vous aussi, après cette petite séance sur les ballons, vous aurez peut-être besoin d'arnica. Cred că dumneavoastră înși vă, după această conferință, văzându-vă așezați așa pe mingile acelea, s-ar putea să aveți nevoie de ceva arnica. Oui, alors tout à fait. On a essayé de faire tous les traumatismes. Am încercat să prindem toate traumatismele Et du coup, on a fait déjà tous les traumatismes, bien sûr physiques surtout, mai întâi toate traumatismele fizice, les muscles, les os, musculare, osoase, les nerfs, nervoase, les yeux, ale ochilor, les yeux, la peau, ale pielii, tous les traumatismes qui intéressent toutes les parties du corps d'abord. toate traumatismele care privesc toate părțile corpului pentru început. Et puis des choses assez spécifiques pour les sportifs, Iar apoi chestiuni mai specifice pentru sportivi, auxquelles on a souvent des demandes dans les pharmacies ou chez les médecins, et quelquefois on n'a pas beaucoup de réponses. pentru că din partea sportivilor avem des cereri în farmacii și de multe ori nu există răspunsurile potrivite. En plus, l'homéopathie a un avantage extraordinaire, c'est qu'elle est efficace et qu'elle n'a pas d'effets indésirables connus. Homeopatia, cum știți, are un avantaj extraordinar, că este eficientă și nu are niciun efect secundar cunoscut până în prezent. Ce qui va effectivement nous permettre de l'utiliser pour tous, Așa că, într-adevăr, permite utilizarea de către toți
Et en particulier pour les sportifs qui ne veulent pas d'effets dopants ou de substances qui risquent de passer dans les urines. Și mai ales pentru sportivi care nu vor să aibă efecte de doping sau alte substanțe care ar putea fi identificate la un test de urină. L'avantage de ce livre, Avantajul acestei cărți c'est qu'il y a justement des schémas décisionnels, des schémas de médicaments qui sont clairs, qui sont pratiques, este că există scheme decizionale, scheme de tratament care sunt foarte clare și practice. et puis vous avez effectivement, si la douleur est comme ça, si la douleur est autrement, vous avez tous les détails là-dedans. Și de asemenea aveți detalii cu privire la diferitele tipuri de durere care pot apărea. Je tombe par hasard sur la péridurale pour l'accouchement. De exemplu, am nimerit la întâmplare la peridurală în timpul nașterii, pentru naștere. Vous voyez, on n'est pas dans les crampes du sportif, c'est autre chose. Bineînțeles că aici nu e vorba despre febra musculară a sportivilor, este cu totul altceva. Donc on a essayé de voir tous les traumatismes possibles. Deci am încercat să trecem în revistă toate tipurile de traumatisme posibile. Je dois dire que la forme du livre, avec la spirale, Forma cărții cu spirala, cu filele legate printr-o spirală, est extrêmement important pour l'usage pour les professionnels de santé. e foarte importantă pentru folosirea acestei cărți de către profesioniștii din sănătate. J'ai l'expérience du pharmacien, quand on ouvre un livre et qu'il n'y a pas de spirale, on est là, on tient le livre, voilà. Am experiența din farmacie atunci când vreau să consult o carte și cartea nu era legată în felul acesta. Nu știam ce să mai pun pe carte ca să nu se închidă, o țineam ba cu cotul, ba cu mâna. Là, on l'ouvre et voilà, on a la page pleine et entière. Dar acest format permite să deschizi cartea, să o ții deschisă acolo unde ai nevoie în acel moment. Et là, je tombe sur orthodontie. De exemplu, am deschis iar așa la întâmplare, ortodonție. C'est aussi un traumatisme pour tous ces jeunes ados qui ont des appareils, qui ont mal, etc. On va pouvoir aussi les aider. Voilà. Este de asemenea un tip de traumatism, mai ales pentru tinerii care au tot felul de aparate Ça va être dentare. un traumatisme. Și homeopatia îi poate ajuta foarte mult. C'est un traumatisme. Iată încă un traumatism.